spring, cap, stomac. Urmărește, bineînțeles, să ia underhook-ul ăla, ca să iasă în lateral, da? Deci sunt în side, am trecut de gardă, încerc să vin cu presiune pe el, el mă simte. Ia uite ce face. Da? Dacă îl las să fac treaba asta, salut. Îmi ia spatele, mă inversează, face tot felul de alte chestii. Da? Nu, dacă nu deci. Bun, deci sunt aici. Simt că face asta, ce am zis? E ca și cum aș da un pumn, ca și cum aș da un pumn. Cu pumnul cu un uppercut. Bam! Adânc. Adânc și cu umărul ăla pe el. Vin la cap și încerc să-i trag de cap. Da? Deci încerc să-i trag de ceafă în interior. Mâna care făcea crossface, care încerca să facă crossface, o să o schimb în spate și împing. Deci fac o acțiune de răzuire. Da? Înapoi. Am dus-o pe spatele lui și trag înapoi tricepsul. Odată ce l-am tras, îmi prind bicepsul, mâna pe spate. Acum e important să prind un picior sau pe amândouă, cel puțin un picior. Și am zis că vreau să fac acțiunea de sublumare prin aceea că pun presiune cu pieptul pe capul lui și ridic de cot în sus. În momentul în care ridic de cot în sus, vine presiunea pe arteră. E simplu, e aici, acolo, antebrațul meu, când ridic de cot în sus, închide pe arteră. Da?